Bună ziua! Bun venit la un nou episod despre psihologie. În acest episod vă voi descrie diminuarea negativității ca o strategie de autoreglare emoțională atunci când ne confruntăm cu anumite evenimente negative în viața noastră care ne pot speria, ne pot crea stări de teamă sau poate chiar anxietate, și pentru a ne gestiona sau pentru a ne diminua stările acestea care ne-ar putea încurca, o strategie de autoreglare emoțională este diminuarea negativității din evaluarea noastră, din modul cum percepem, cum vedem realitatea acelor evenimente. Dar ca să fiu mai concret, haideți să vă dau un exemplu. Mai precis, se poate întâmpla ca, de exemplu, să aveți un accident de mașină, care este un lucru, fiind mașina dumneavoastră principală, este un lucru negativ, fiind mașina cu care vă deplasați la serviciu, poate nu stați în oraș, poate stați lângă oraș, poate să fie o serie întreagă de inconveniente, de dificultăți, de disconfort, datorită faptului că, având un accident cu mașina, dacă nu o puteți folosi, să aveți multe probleme pe cap, datorită acestui eveniment. Este clar un eveniment negativ, dar dacă ne gândim că am avea casco și dacă avem casco pe mașină, ne putem diminua negativitatea. Ok, poate va trebui să închiriez pentru o săptămână până se repară mașina, o mașină, dar măcar am casco, ceea ce face ca negativitatea și dificultatea acestei situații să fie mai redusă, pentru simplu fapt că am o soluție, dar din cauza că soluția exista de dinainte, nu trebuie să o caut, nu este o chestiune neștiută, asta mă poate ajuta să realizez, ok, nu e așa de grav față de situația dacă n-aș avea casco. Poate trebuie să închiriez o mașină ca să mă pot deplasa la serviciu, dar mă costă mai puțin decât ar fi trebuit să și repar mașina. De a găsi variante de genul ăsta, care nu mă refer neapărat compensare, nu-i bai că mi s-o stricat mașina, că o să fac sport și o să fac mușchi, aia este genul de compensare, care este o strategie de autoreglare care v-am prezentat într-un video anterior și o să vă trimit și un link acolo sus. Această strategie de diminuare a realității nu duce ceva în plus, ci se referă efectiv faptul că am făcut accident pentru că am casco este mai puțin grav. Sper că această informație să vă fie utilă, ca atunci dacă vă confruntați cu aspecte negative în viața voastră care v-ar putea da dureri de cap, disconfort și alte probleme de genul acesta, să reușiți să vedeți aspectele utile pe care vă puteți baza în această situație ca să vă diminuați negativitatea și starea neplăcută și disconfortul din viața voastră. Vă urez mult succes și mulțumesc că ați văzut și acest episod. Salut!